Bună dimineața, dragi spectatori. Bună dimineața, Puiu. Bună dimineața, Ioana. Bună dimineața, Ioana. Bună dimineața. Da, bună dimineața, Ciobi. Ciobi, acolo să stați liniștiți, Ciobi e în viză. O avem alături de noi astăzi pe Ioana Vajvari sau Zâna de la Sevasana, cum îmi place mie să-i spun. Îți mulțumesc că ți-ai făcut timp să te trezești așa de vreme, să vii la noi. Cu trezite de vreme nu e o problemă când ai copii. Da, confirmăm noi toți. Niciodată nu este prea de vreme. Mulțumesc frumos pentru invitație și mă bucur să fiu aici cu voi pentru prima oară. Mulțumesc. Da, dar tu ai mai fost la noi, am mai făcut reportaje la Sevasana. Prima oară, am mai fost la TV1, nu? Ai făcut și matinal. De mult. Vezi ce oameni... Ai știut, nu? Da, am știut, normal că am știut. Sunt 20 de ani de atunci. Nu trebuie să spui, că îți calculează oamenii imediat vârsta. Da, nu se vede. E ok, cu 5 ani. Da, de mult. De mult. Am făcut matinal la TV1, într-adevăr. Doamne Dumnezeule, fată. Nu mi-aduc aminte, a fost atât de fain, o perioadă foarte faină. Acum să te trezești dimineața, nu? Atunci nu aveai probleme cu pe cine duci la școală, pe cine rădești. Atunci mă trezeam pentru că trebuia să vin la muncă mai devreme, acum mă trezesc pentru că am copii. Da, noi înțelegem și noi, adică pui mai puțin, dar eu înțeleg. Hai să vorbim repede despre cariera ta. Ai fost în presă, ai început cu presa scrisă, televiziune. Ce s-a întâmplat cu cariera ta? Ai trecut la altceva. O să vorbim despre asta. Am plecat din presă pentru că m-am căsătorit și am rămas însărcinată și mă gândeam că ar trebui să aleg altceva pentru că prioritățile se schimbă în timp și atunci de la munca pe teren, care plăcea mie foarte mult. Știu. Evenimente ne-am dus împreună, da. Am fost colegi cu Puiu. Da, mi-a spus ieri când i-am spus la că... La Cronica Stătmăriană, da. În prima fază, da. Eu eram novice, mi-aduc aminte și Puiu m-a luat cumva sub aripa lui și mi-am tot dus. Ei, Puiu, gentleman! Până la urmă mi-am preluat eu domeniul cel de la poliție. Deci maestrul și-a depășit stăpânul. Da. Nu, dar oricum e de apreciat, a început de la zero, nu? A început de la zero, apar n-ai avut despre cu ce se mănâncă presa și ai ajuns să faci presă de performanță la Satul Mare, adică nu vreau să te laud, dar a fost apreciată. Da, eu de acolo o cunoșteam pe Ioana. A fost apreciată de colegi, înseamnă că profesorul a fost bun. A fost bun. Maestru. Și fiți Felician Popă te-a ajutat. Da. Și mi-a plăcut foarte mult, pentru că eu sunt de părere că dacă nu-ți place ce faci, nu are sens să continui. Am lucrat în presa Satul Mare și apoi... Da, vedeți, Ciobi aici peste tot, Ciobi vine, ne repară. Da, și nu-i place, mi-a spus de multe ori Ciobi că nu-i place să pună la valiere la fete, dar acum asta trebuie să facă, da, n-are ce să facă. N-aș zice asta. Bun. Mi-a plăcut în presa Sătmăreană, apoi am avut colaborări cu presa națională, am lucrat pentru Adevărul, pentru Antenă, Click și... tot ce se putea ca și colaborări și am rămas însărcinată, m-am căsătorit, am rămas repede de însărcinată și am avut de ales. Și pe vremea aceea, după ce am născut-o pe Elena, am început o colaborare cu Spitalul Universitar din Debrețen, eu am născut acolo pe Elena și pentru că soțul meu a observat cetățenii români care se descurcau foarte greu la acea clinică, s-a gândit să punem de o colaborare cu cei din Debrețen și așa am intermediat timp de vreo 5 ani tot ce se poate intermedia între pacienții români și spitalul din Debrețen. Și culmea, că după ce l-am născut pe Luca, am încheiat colaborarea cu cei de la Debrețen și am început să studiez plantele medicinale, să studiez uleiurile. Pe vremea aceea era mare nebunie cu uleiurile de la uleiurile esențiale de la doTERRA. Toată lumea își cumpărea uleiuri și nimeni nu știa cum să le folosească. Exact. Și la fel am pățit și eu. Și eu m-am cumpărat și am făcut parte din acea toată lume. Dar că după câteva experiențe mai nasoale cu laboratoarele din Satul Mare și cu unii medici, am hotărât să mă duc la București și să mă specializez pe fitoterapie și aromaterapie și am făcut multe cursuri și am început cu un curs, cu două, cu trei și am multe cursuri active și în continuare mai fac pentru că niciodată
nu o să ajung să-l cunoaște tot ce se poate cunoaște într-un domeniu. Mai mult decât atât, am început să studiez eu plantuțele mele și să mi le pun în grădină, să văd ce face planta respectivă, ce gust are. Învăț și pe copii și acum lucrez cu foarte mulți copii de la școli și grădinițe și învăț despre plantele medicinale. Tu vorbești cu plantele, că am auzit că este bine să vorbești și cu plantele. Da, este foarte bine și... Ne bine de ce? Da, vorbești cu ele. Da, dar nu-ți răspund, dar tu vorbești. Să știi că eu și-ți răspund. Și dacă tu îți pui intenția asta, să asculți ce spune o plantă, să știi că intuitiv o să-ți vină niște răspunsuri. Pentru că și plantele, așa cum suntem și noi și oamenii, suntem energie. Și mai mult decât atât, dacă ești deschis spre așa ceva, da, planta poate să spună, să-ți transmită niște lucruri. Nu o să auzi vocea, că și spune adevărul întotdeauna. Spune adevărul întotdeauna, nu? Da. Păi, intuitiv... Trebuie să ne punem niște plante aici în studio. La Ciobi, cum e acolo, îmi plec, da. Să vă recomand niște plante aici. Pe alea carnivoră. Deci, abite, zic, face sens să stea la valieră în sus. Ce să fac dacă nu stă în sus astăzi? Ia uite, eu pun pe lănțișor acum, dacă nici lănțișor nu stă în sus. Nu, chiar stă în jos. Bun. Ce să fac? Iana, bun, te-ai specializat și nu te-ai oprit aici. Ai început să ai culturi proprii, nu? Da, pe plante medicinale. Dar asta nu înseamnă o suprafață foarte mare, nu? Adică nu ai nevoie de suprafață. Nu am nevoie de suprafață foarte mare, pentru că, așa cum îmi place mie să spun, hoinăresc. culegi? Și mă duc și îmi culeg plantele medicinale. Din pădure chiar. De pe pășun, din pădure, depinde în ce zone merg. Anul trecut am fost și prin Sălaj și prin Cluj și depinde în ce zone sunt, depinde de perioada în care sunt, mă orientez și de fiecare dată vin cu ceva. Știu că Anișoara e nerăbdătoare să spun aici mii de întrebări, eu îți mai adresez una și după aia te predau la colega mea. Care sunt cele mai, sau una măcar spune, o plantă rară care o găsești greu în județul nostru, cel puțin? Da. Arnica la noi foarte greu. În Negrești, știu că s-a și făcut un studiu pe arnica și am avut doi cercetători la noi în țară cu care m-am și văzut. Oare de unde erau? Din Polonia? Da, din Polonia. Au și proprietăți venit. Pentru că vreau să ne spui ceva și despre proprietăți. Dacă este despre atât de rară, despre arnica. Păi arnica are mai multe proprietăți. În primul rând este antiinflamatoare. Arnica poți să pui pe tot ce înseamnă rană, tăietură, julitură și tot ce este inflamat. Depinde, se poate folosi ca și unguent, se poate folosi ca și ceai, se poate folosi ca și cataplasmă. Sunt multe feluri în care poți să folosești o plantă. Depinde ceea ce dorești să urmărești. Bun, eu acum pot să vorbesc și eu, domnul Puiu? Îmi dați voie? Bine. Ioana, eu aș vrea să te întreb ce te-a determinat să avansezi pe linia de produse, pentru că tu ai început cu un produs, două cum și ai început cu uleiuri. Și după aceea te-ai tot extins, ai ajuns la condimente, am avut de la tine uleiul de salată, cel cu leurdă, care a fost excepțional. Și cosmetice. Da, păi eu, modalitatea prin care eu obțin produsele este diferită, nu este unică, mai suntem probabil 2-3 în țară care facem același lucru. Obținem niște produse prin presarea plantelor și semințelor. Asta ce înseamnă? Că toate plantele pe care eu mi le culeg, le usuc, le păstrez în borcane și în funcție de ceea ce vreau să obțin, îmi aleg o sămânță. De exemplu, aici am semințe de cânepă pe care le presez împreună cu planta de oregano sălbatic și puișoare. Planta de oregano sălbatic mi-o aduc direct din Grecia. Am găsit acolo niște doamne care merg pe munte și asta fac, ăsta este jobul lor pe timp de vară. Au autorizație de culeț, pot să meargă să culeagă, pentru că și acolo sunt niște reguli. Este oreganul sălbatic, autentic, nu este oreganul de cultură. Și în Grecia găsim în grădinile oamenilor oreganul de cultură, dar pe mine mă interesează să obțin și să am planta cea mai pură și cea mai bogată în proprietăți, pentru că ce găsim în mediul natural este de enorm mai bun decât ceea ce putem să plantăm la noi în grădină. Și împreună cu oreganul sălbatic mai presez și cuișoare. Presarea se face foarte lent, presele sunt manuale,
Avem nevoie de forță, ele se acționează manual de la 5 până la 20 de tone. 20 de tone. 20 de tone înseamnă că mă las cu toată greutatea manual. Nu suntem din povestea asta. Sunt niște prese hidraulice. În timp te obișnuiești și... Înțelegem acum condiția fizică a Ioanei. La un moment dat mă puteam lua... eram cumva egal cu bărbații, cu bărbații, da. Forță, și putut să mă iau, da. Și acum o iau din nou de la capăt cu Anastasia. și cu presele, bineînțeles. Se presează lent și adun picătură cu picătură seva din plante și semințe. Așa să vă gândiți că în 24 de ore obțin 4 sticluțe de 10 ml. 4. Pentru că picură și picură și picură și picură. Nu vreau să forțez acest procedeu pentru că prin presarea lentă, blândă, la rece, exclusiv la rece, toate produsele mele sunt obținute la rece, nu am niciun pic de căldură, acțiune termică nu există la mine, prin presarea blândă, picătură cu picătură la rece, nu se modifică deloc membrana plantelor și membrana semințelor. Asta ce înseamnă? Că produsul meu este 100% natural și nu este atins în niciun fel. Adică e ca și cum ai luat tu două linguri de plantă de oregano și ai consuma-o, da? Prin procedura aceasta de presare nu se modifică deloc nici planta și nici semințele. Nu-și pierde din proprietăți deloc. Deloc, da. Deloc. Bun, dar cum ai descoperit, pentru că ai zis că ai fost la foarte multe cursuri, proprietățile atâtor plante, pentru că ai început cu una, două și acum folosești sute. Le-am descoperit testându-le și, în primul rând, testându-le pe copiii mei și pe noi. Am avut o perioadă când nu doream de capăt cu o răceală a Elenei, o tuse, care s-a manifestat timp de 8 luni de zile. Elena era micuță, era la grădiniță și o duceam la grădiniță, se îmbolnăvea, o țineam acasă, o tratam, o duceam din nou la grădiniță și roller coaster-ul de 8 luni de zile, până când mi-am dat seama că a fost o problemă pe partea emoțională, pe care am rezolvat-o printr-un simplu vorbit în somn. A fost foarte fain să-ți dai seama că poți să... Mai, că mi s-a făcut pielea de... Să foarte ușor niște probleme de sănătate, dându-ți seama unde e cauza emoțională și care este. Și rezolvându-o, bineînțeles. Oprește-o. Nu, că vreau să știu. Oprește-o, subiectul ăsta mă interesează. Adică cum vorbim în somn? Adică no, iar nu-i dai ideile astea, că tu nu știi ce... Nu e idee bună. Să faci lucrul ăsta cu o singură condiție, să ai accept pe celelalte persoane. E foarte grav dacă încalci liberul arbitru. Nu, poți să-i spui celor care doarme să vorbească în somn? Nu. Poți să-i vorbești celelalte persoane în somn despre anumită problemă. Uite, de exemplu, tusea Elenei a însemnat de fapt o speritură foarte puternică. Am înțeles. Și atunci tu explici copilului în somn sau adultului sau copilului peste 14 ani în somn tot ce s-a întâmplat atunci și la sigur că ești aproape de el, că îl vei proteja atâta cât îți permite situația, că îl iubești. Dar fără a-l manipula, e foarte important. Dar poți să și manipulezi. Da. Puiul nu. Deci Ioana nu. Ioana nu. Îți asum după. În niciun caz nu manipulăm copilul în somn. What? Nu vorbim doar de copii. Vorbim și de adulți, nu? Da. Adică dacă îi vorbești în somn, da, în somn, el când se trezește, gata, manipulat? Ai viatul. Există o perioadă. Să vezi cum îi mai face nivel de cumpărături. Există o perioadă de 15-20 minute după ce adorm, când somnul devine mai profund și atunci e momentul propice ca să vorbești copilului în somn. Super tare. Da, bun, uite, ai deschis acum un subiect așa, cutia Pandorei. Da, cutia Pandorei, pentru că se pledează acum pe o tratarea emoțională, în primul rând, atunci când suntem bolnavi și mai ales cu copiii mici, pentru că acum noi toate vrem să nu le mai dăm medicamente, nu vrem să le mai încărcăm, pentru că și noi am rămas cu niște sechele după ce ne băga lingura cu ampicilină pe gât. Eu nu mi-am dus copii la doctor de 10 ani și de Elena a făcut 11 ani și Luca face 8 ani și pe Luca nu l-am dus de 7 ani. Deci nu a avut nicio problemă de sănătate? Nu.
No. Ce le dai pentru imunitate? Că uite, a început grădinița, școala, deci ai mei după prima săptămână, gata, acasă. Ai mei și jumate grupa, să ne înțelegem. Le dau oreganul sălbatic, acest ulei, dar stai liniștită că deja s-au îmbolnăvit. Adică Elena a stat o săptămână acasă, a fost cu puro în gât și Luca a somatizat cu el. A vrut să fie la sentimente. Foarte, foarte bolnav, dar a somatizat. Elena ar fi vrut să vină cu mine. Am fost la Oradea la Gala României. Vreau să vorbim și despre asta. Și am fost la... Am avut un eveniment, un târg. Și foarte tare și-ar fi dorit să vină cu mine. Și înainte să plec mi-a spus: mama, te rog, nu vreau să pleci. Nu vreau să pleci sau vreau să vin cu tine. Și nu am putut să iau pentru că vineri și luni aveau școală, zile în care eu am lipsit. Și am ajuns acasă luni și deja era cu puroi. Faci puroi în gând când nu poți să te exprimi sau când cuvintele tale nu sunt auzite. Și-ar fi dorit să vină cu mine și a fost foarte afectată din cauza asta. Și a făcut puroi, am tratat-o cu oregano și e bine. Deci nu, antibiotic fără nimic. Nu, a fost cazul să o duc la doctor. Nu sunt absurdă, cred în medici, cred în medicina convențională, dar dacă eu pot de acasă, cu plânticelele pe care le am, cu o vorbă bună, cu o îmbrățișare, cu un vorbit în somn, dacă pot, după atâția ani în care am studiat și studiez continuu, pot să am grijă de copiii mei, o fac. Când o să simt că mă depășește situația, dar încă n-a fost cazul și nici nu cred că o să fie, o să-mi duc copiii și acum, la. Ce doamne să te mai depășească după atâția ani, deja ai experiență, da. Nu? Da. Cred că mai... Da. Bun. Deci pentru imunitate, dacă vrem să ne imunizăm copiii, mergem pe oregano sălbatic. Oregano sălbatic. Strict în formă de ulei, deci prei de ceaiuri, pe ce, da. Pe ce este căi? Este sub formă de ulei. E varianta cea mai simplă, pentru copii se pune într-un pic de miere. Nu este cel mai bun la gust, dar e mai bun decât antibioticul care e foarte amar. Putem să apelăm la ceaiuri. Ceaiul din Brad Salvie Cimbrișorăriță este un ceai foarte bun pentru tot ce înseamnă răceli, dureri de gâtuse. Și salvia, și bradul, și roinița, și cimbrișorul sălbatic, nu mai spun. Toate merg în sensul ăsta. Mai am un ceai energizant cu un pic de cuișoare, cu ghimbir, cu scorțișoară, un pic de coajă de portocală. Din nou foarte bun, cardamon, toate merg pentru sezonul rece. Leanii le amintim de la târgul de Crăciun, le amintim. Da, de regulă îl fac de Crăciun, dar de 2 ani de zile îl fac regulat. A, deci există și în timpul anului. Și am noroc cu mama Carle, colega mea de la Sevasana, pentru că ea trăiește în Spania și îmi trimite coși de portocale și de mandarină și de lămâi bio, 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 pe care ea le culege din livezi părăsite de ani de zile. Nimeni nu mai calcă acolo. Ea ne le culege și ne le trimite, așa că portocala și tot ce înseamnă coajă din portocală, lămâie, mandarină sunt organice. Wow, ce fain, pentru că eu chiar de multe ori caut pentru prăjituri lămâie în supermarketuri și nu găsesc netratate, da. Deci foarte... Tu vorbești aici despre echilibru, despre echilibru în orice, despre echilibru de a merge la medic sau să ne îndreptăm spre medicina naturistă și medicina veche care, într-adevăr, și ea face minuni. Uite ce serios sunt. Da, mai surprins. Crede că urmează o întrebare, rea și legată de activitate. Deci vorbim despre echilibru. Da. Cât de echilibrat ar trebui să fie un matinal atunci când un bărbat și o femeie fac acest matinal? Deci tu vrei să iasă leagă de mine. Să vorbească mai mult sau bărbatul trebuie să... Dacă nici azi nu te-am lăsat să vorbești. Care crezi că e echilibru? Care crezi că ar putea să fie răspunsul meu în condițiile care sunt femei? Să-mi dau o... Să lăsăm femeile să vorbească. Exact. Lăsați femeile să facă ce vor. Da. Exact. Și bărbații să lucreze. Corect. Și bărbații să lucreze. Ok. Să lași pe bărbat în pace până nu creează, să nu spui nimic. Ok, am înțeles. Bine, că tu aici nu lucrezi, nu doar să ne ții companie, deci... Corect. Da, corect, da. Asta vreau să te mai întreb și iarăși o predau pe Anișoara. Ai vorbit despre cele două produse care ni le-ai adus și ni le-ai arătat. Dar bănuiesc că pe parcursul anilor, de când te ocup cu acest lucru, ai foarte multe produse. Ai așa o idee câte produse ai? Am foarte multe și nu foarte multe. Totuși nu sunt foarte multe produse pentru că... Te-ai concentrat pe un anumit segment de tratare a unor anumite boli? Da. Hai să zic că nu mergem neapărat de tratare, ci mai mult mergem pe prevenție. Tratare e un cuvânt mai complex și dacă stai și intri în gura
companiilor farmaceutice și a medicilor e cale lungă. Eu m-aș duce mai mult pe prevenție și pe, și pe a adopta un mod de viață sănătos și echilibrat pentru a preveni ulterior alte probleme de sănătate. Acum, bineînțeles că un ulei nu face minuni dacă tu în continuare nu ai un stil de viață cât de cât sănătos. Aici vreau să ajung, ofer și consultanță? Da. Dacă pui nevoie. Da. Pentru că multe lucruri merg mână în mână cu aceste produse, nu? Întotdeauna. Ofer consultanță pentru că eu sunt de părere că nu suntem la fel. Niciunul dintre noi nu este identic și atunci ce te supără pe tine nu mă supără pe mine și invers. Ce te poate îmbolnăvi pe tine nu mă poate îmbolnăvi pe mine. Vorbim aici la modul emoțional. Că dacă stăm probabil amândoi desculți iarna în zăpadă, tot e posibil să nu ne îmbolnăvim la fel. Pentru că eu nu cred că stând desculță în zăpadă răcesc, dar poate tu ai convingerea asta și atunci la nivel emoțional funcționează. Da. Deci eu sunt mai labil emoțional. Nu. De exemplu, îți dau acum un exemplu. E perioada aceasta de răceli și... de răceli, da? Eu am 3 copii. Anastasia are 6 săptămâni, Elena a fost cu puroi în gât, Luca a fost asomatizat, așa cum am zis, nu pot să zic, dar el a susținut că nu se simte bine. Ca să fie și la casă, nu se pare normal. Exact. Și atunci am stat cu toții, dar nu m-am gândit nicio secundă că aș putea să mă îmbolnăvesc eu sau ar putea să se îmbolnăvesc Anastasia, fiind atât de mică. Dar chiar mai că, teoretic, ei sunt sensibili la vârsta aceasta. Ține foarte mult de ceea ce crezi tu și care sunt programele tale din subconștient și în ceea ce privește sănătatea noastră sau cât de dispus suntem să ne îmbolnăvim. Acum pot să-i spun și eu ceva? Încă ceva. Bine. Vezi ce zice că eu vorbesc mult. Bine, hai, zi. Fii foarte atentă. Deci subconștientul... Ascultă-mă, iarăși sunt elevat. Subconștientul te ajută să-ți atingi câteva țeluri pe care nici nu-ți imaginezi că poți să le atingi. Subconștientul te ajută, nu? Primele 2 plăceri în viață. Nu? Da, te ajută. Da, până la moare și tu. Dar te și încurcă în funcție de ceea ce ai fost tu învățat și în funcție de ceea ce crezi tu, lucrurile se desfășoară pentru că nu știu dacă știi, 95% din ceea ce facem, o facem la nivel de subconștient și sunt programele noastre din subconștient, doar 5% din ceea ce facem noi în fiecare zi o facem conștient. Și asta, practic, sunt lucrurile de bază. Mergem la serviciu, mâncăm, de multe ori și când mâncăm, mintea noastră deja o ia pe arătură. Și nu mai suntem în conștient, suntem în subconștient. Sunt multe de spus aici. E prea dimineață, nici nu vreau să dezvolt subiectul. Și nu am băut cafea astăzi. Pentru că soțul meu a uitat să-mi spune că n-avem lapte. Da, deci am avut o dimineață horror. Bun, vreau să vă spun că Ioana a fost recent la Oradea. Ați nu știu, cei care urmăresc pe Facebook au fost acolo poze frumoase cu tine la gală, cu Anastasia, doamne, că a fost așa drăguțe. Da, spune-mi despre premiul care l-ai câștigat acolo, spune-mi despre faptul că ai fost în față, că noi am avut cu ce să ne mândrim, că județul Satu Mare s-a mândrit cu un producător ca tine. De fapt, ei m-au identificat pe mine. Nu știu când am primit doar un e-mail cu invitația de a participa la gala aceasta. A fost ediția regională și sunt foarte fericită că am fost trimisă fix în finală la ediția națională de anul viitor. Vezi? Felicitări! Mulțumesc! De la București, ediția a treia, Gala România Ești Tu. O să fac parte și dintr-o carte. Oh, ce frumos! Da. Am uitat la Palatul Parlamentului să fie evenimentul. Păi, cred că au considerat că munca mea în ceea ce privește plantele medicinale, dar nu numai. Cred că în implicarea mea în rândul comunității locale a contat cel mai mult, pentru că eu anul trecut și în urmă cu 2 ani am hotărât să colaborez cu școlile și
să lucrez cu copilași. E foarte frumos să lucrez cu copilași. Și de unde mai ai răbdare, femeie? De unde? Am. Nu pot să percep. Am și eu de și nu te înțeleg, nu știu de unde. În laborator ești o altă persoană, acasă ești altfel. Dacă nu s-ai tăiut, te enervează. Da, sunt copii. Sunt copii, sunt cuminți. Unii întreg limita, alții nu, depinde cum au fost educați. Dar implicarea mea în comunitatea locală, promovarea plantelor medicinale, promovarea turismului, să nu uităm că am fost la București cu primăria Ardut deja de 3 ani consecutiv la Rome Expo, unde am promovat județul Satu Mare. Toate lucrurile acestea cred că au contat și am fost invitată și premiată și din nou premiată. Mi-a zis că ai fost așa de frumoasă când ne-am uitat la poze. Am fost atât de emoționată. Păi trece eu acolo, Dita, mai sala, o grămadă de lume, numai oameni și oameni. Da. N-am urcat pe scenă, a fost. Hai, povestim și noi ceva, că eu rezumim, acum ți-ai spus. Deci a fost, din Satu Mare au fost doar ea și cei de la ALU, prietenii de la anul, de la Tășnat. Da, știu. Deci mi se pare o chestie foarte, deci în sfârșit apărăm și noi undeva și, știi, adică gen, măi, oamenii chiar fac ceva și fac curat, cum spunea ea, ecologic tot, pentru că și Horațiu și Ioana merg pe același principiu, să ne bucurăm de ceea ce ne dă natura. Ciobi, ca decor, îți bun aici? E bun că e cu negru. Bine, na, hai, te las, mai zici tu ce mai te las. Nu, eram glumit. Așa bine, deci chiar îmi faci plăcere să văd cum povestiți. Povestiți. Da, bine, să mănânc în bagă, da. Da, pentru că, uite, vreau să spun că Ioana mi-a salvat buzele cu balsamul eu și fata la care merg la vopsit, avem o problemă cu buzele uscate. Și am cumpărat mai multe balsamuri anul trecut și le-am făcut cadou prietenelor mele. Și zicea Roxituțe, tu zice că niciun balsam care l-am luat, zice, nu m-a ajutat. I-am zic, n-au zis, uite, încearcă-l pe ăsta, că zic că l-am, mi-e tare, îmi place, vezi. Mi zice, păi da, m-am dus și am căutat, zice, tu găsi la târg acum când ai fost de pași și o luat, zice, da, tu zice, așa au fost de bun, mi-a plăcut. Da, deci are un balsam de buză extraordinar, deci eu am încercat toate variantele, băi, inclusiv alea care sunt și ceva de lei de la Vichy și nu. Nu, iarna noi femeile avem și noi problemele noastre. Bine, mă gândesc că nu sunt atâtea chimicale și atâtea... Nu sunt atâtea, deloc, mă, deloc. Și nu aici pui. Nu, deci... Bun, iar vreau să întreb... Și, scuze, păsesc in. Și inul este o sămânță extraordinară pentru pielea noastră și pentru tot ce înseamnă strat protector. Când ne păsesc, nu știu cum... Pui adu niște semințe. Bine, păi aici sunt semințe, nu sunt muguri. E diferit. Și păsesc nepă și cocos și din cauza asta e așa de moale și... Nu, dar aia spun că a rezistat pe fric și pe vânt, a rezistat foarte bine și nu mi s-au mai strâns buzele și sub ruj, ca și bază de machiaj sub ruj, extraordinar. Ioana, pasiunea asta care o ai tu pentru plantele... Se vede, nu? Nu, se vede clar, se vede și... Uite la bluza ei, te rog frumos! Și recunoștința celor din jur pe care îi ajut și a copilor, așa cum spui, că mergi foarte des în școli. Vreau să te întreb, bănesc că și această pasiune sau această dragoste pentru ceea ce faci este oarecum o viață etapizată. Adică, unde vezi că lucrurile unde crezi că vor fi lucrurile peste 10 ani? Adică îți dorești magazine, îți dorești oarecum o ieșire și în exterior, adică vrei să fii cunoscută, să ajuți oameni, pentru că nu neapărat pentru faimă, că bănesc că nu asta e important. Cine trăiește pentru faimă în ziua da. De unde vezi tu? Na, cunoscută de vreodată. Unde vezi tu că ieși peste 10 ani într-o altă etapă a plăcerii tale de a face acest lucru? Ce bună întrebare. Sau unde ai vrea să fii, scuze? Unde vrea să fii? Mie întotdeauna mi-au plăcut experiențele de tip retreat și am făcut într-o vreme și la Ardud, am organizat. Am avut călătorind foarte mult și, sincer, pentru partea de Sevasana și tot ce înseamnă parte de produse, îmi văd oamenii mei de bază puși acolo. Adică mie îmi place foarte mult să mă duc să culeg plante, mă relaxez, așa cum ai spus tu, intru în contact cu ele, vorbesc cu ele. Îți descarci sufletul. Unele îmi spun să o las bald, nu mă liniștesc. Unele îmi spun să...
Le consum mai mult. Roainița, de exemplu, este o plantă foarte bună, foarte liniștitoare. Când suntem foarte agitați, un ceai de, cu roainiță. Un sac ne trebuie nouă aici. Da, un sac. Mă ajută foarte mult. Mă văd făcând cam același lucru, dar poate la un alt nivel. Mă văd ținând mai multe cursuri decât să stau în laborator și să fac produse. Și da, câteva colaborări și pentru pe exterior, că deja sunt în discuție cu Elveția și ar mai fi Londra, dar mai sunt câteva etape de trecut și apoi. Bine, dar produsele tale oricum au ajuns și în străinătate. Eu am multe prietene care știu de ele și care au comandat. Sunt în America, multe. Cât să le vinzi așa de ușor? Trebuie omologate, așa? Da, exact. Cât de greu este să ți se omologheze un asemenea produs? Asta este foarte complicat, bănuiesc. E foarte complicat, e multă birocrație și cumva suntem băgați în aceeași oală cu medicamentele și... Încă nu înțelege lumea clar. E drum lung. Încă mai am câteva proceduri de făcut, dar merită. Eu atât am avut de spus deocamdată, poate mai intervin și eu, Anișoara, dacă... Mulțumesc! Eu vreau să revin din nou la partea cu produsele, că pe mine aia m-a interesat. Deci, ceaiurile. Da. Pentru că lumea nu știe, sau mă rog, cei care încă n-au cumpărat de ațin, dar noi cei care deja suntem clienți știm. Deci, dintr-un medalion facem 2 litri de ceai. Da. Cât de mult trebuie să lucrezi tu pentru acel medalion? Aia vreau să înțeleagă publicul. Cât de multă muncă presupune? Pentru că vine așa frumos, nu știu dacă ai văzut așa frumos rotunde, le pui într-o... Le-am uitat în mașină, am adus să vă arăt. Noi acasă le punem într-o cană din aia de 2 litri cu filtru și... Băi, și ăștia miciu văd că se descurcă destul de bine, că el n-au avut probleme și îl iau neîndulcit. Da, super. Păi... E blasfemie să pui zahăr în ceai. Da, noi ne-am obișnuit de câțiva ani să renunțăm la zahăr. Nu. Miere, așa cu indulgență, dar e cel mai potrivit este să-l consumi așa. Păi când... Natural. Aia vreau să spun, e o diferență foarte mare, pentru că chiar dacă îți cumperi un ceai care e mai scump din magazine, tot... E diferență pentru că, în primul rând, companiile foarte mari care produc ceai culeg plantele industrial cu mașinării și atunci acolo ajung și alt fel de plante și nu numai. Eu culeg plantele manual, mă duc în zonele cele mai curate, o parte sunt din grădina mea, o parte sunt din floră spontană, le culeg, le usuc și le usuc controlat, am un deshidrator special pentru plante și fructe și legume, dar eu îl folosesc pentru plante. La o temperatură mică, 30 de grade, sub 30 de grade, apoi le pun în borcane, după ce sunt uscate le pun în borcane și abia după ajung să le prepar. Fac amestecul, deci practic plantele mele trec de vreo 3-4 ori prin mâna mea până să ajungă să devină medalion. Facem amestecul și le presăm manual, pentru că am un recipient. Micul se presează la 5 tone presiune fiecare medalion care se folosește în 2 litri de apă. Practic, văd planta aceea de 4-5 ori până să ajung să o văd încă o dată în cană de ceai. De-aia vreau să ajung aici pentru că e atât de aromat, gata, te las. Dar e un sezon în care chiar avem nevoie de produsele astea. Eu le folosesc la mine, mă bucur că le folosesc prietenii mei și atunci trebuie să le iau. Te învățăm și pe tine să nu mai te îmbolnăvești, să nu mai fii stresat. Tu nu ești stresat. Nu slăcit, am tot felul de probleme emoționale, așa că... Ești liber emoțional, nu ai niciun fel de problemă. Alta vreau să te întreb două chestii foarte simple. Ai încercat vreodată să caut rețete foarte vechi și să le pui în practică? Da, mai caut. Am multe cărți. Și mai caut, de exemplu, cartea Mariei Treben, o am, e acolo în laboratorul meu. Mă mai inspir, bineînțeles, că nu eu am inventat medicina naturistă. Eu vorbesc de rețete din anii 1200, 1300, 1000 sau... Hai, nu exagerat. Dacă ai o carte bună, o aștept. Există rețete foarte, foarte bune încă din acea perioadă. Sigur că există. Există de foarte mulți ani, de foarte mult timp rețete.
dacă stăm să ne gândim, plantele au fost primele. Ai spus că vorbești cu plantele. Și aici, aici am rămas oarecum blocat. Păi, gata, nu mai e. Că vreau să... Nu, nu, nu. Nu fluier și te plimbi printre ele, că nu la asta mă refer. Pare hazliu ce întreb, dar să știi că e o întrebare profundă. Ele sunt supărate că noi le rupem și le folosim sau ele sunt pentru noi? Ele sunt pentru noi, dar procedura cea mai, sau modalitatea cea mai bună ca să le culegem ar fi să le mulțumim înainte să le rupem. Deci tot vorbești cu ele și înainte să le rupi. Să le mulțumești pentru ceea ce îți oferă, pentru proprietățile care urmează să ți le dea în momentul în care le consumi. Am făcut pe lângă aromaterapie și fitoterapie și medicină germanică, am făcut și foarte multe alte cursuri, de exemplu Theta Healing-ul care spune că energetic poți să intri în contact cu tot ce îți dorești tu și atunci poți să vorbești cu plantele, poți să vorbești cu animalele, dar e prea mult așa când spui poți să vorbești, adică tu când te gândești că vorbești cu o plantă, tu te aștepți să-ți vorbească planta aia, să o auzi, auzi vocea. Să comunicăm atunci, așa să spunem, e mai corect, să comunicăm, da. Da. Și stai și te întreb într-o zi, ieși la o plimbare în pădure și te întreb, oare de ce plantă aș avea eu astăzi nevoie? Și culmea că poate faci 2-3 pași și găsești o plantă. Și practic e modul în care planta a comunicat cu tine. Sunt multe moduri, nu doar cele superficiale. Aceea că da, planta îți va spune deci, ție ceva. Acolo vreau să ajung că ca să faci un asemenea produs, nu e destul mecanic și fizic să lucrezi la el, ci există și o altă latură pe care unii nu o înțeleg, bănuiesc. În primul rând, trebuie să-ți placă ceea ce faci și de în al doilea rând să te simți conectată cu plantele, cu semințele. Voi nu aveți idee ce bucurie simt eu și Carla, pentru că Carla, colega mea, este o persoană deosebită și împreună culegem plantele și împreună mergem și când mergem cântăm și când venim cântăm și ne bucurăm. Plantele ne umple cu o bucurie atât de mare, când te duci și îți găsești menta până la bazin și vezi cât de frumoasă și de crudă și de bună și de aromată. Putea să fac o emisiune cu ea. Cum am vorbit despre asta, care sunt cele mai supărate plante? Care sunt cele mai certărețe? Care sunt cele mai... Poate mai înțelegi tu ceva cu nu are cum să nu te bine dispună o astfel de activitate. Apropo, fiica mea îmi spune acum, într-una dintre zile îmi spunea, mama, vreau să fac ce faci tu. Pentru că mi se pare așa de ușor. O, dragă de ea! Să mă duc să culeg plante, să stau în laborator, să fac câteva ulei. Da, din exterior pare așa, joacă de copil. Pare, da. Nu e cel mai ușor, nu e ușor să culegi plante. Cele mai multe sau toate se culeg când e cald, când e soare. Pentru că timpul ne presează. Deja? Da, ne presează pentru că am deși depășit. Ne-am vorbit un lucru esențial. Cei care au nevoie de ea, unde o găsesc și cum o găsesc. Da. Ne găsiți acum pe Retezatului 10. Ne-am mutat cu laboratorul în satul mare, mai aproape de satul mare. Și un magazin. Unde am și, da, acolo găsit și produsele. Ne găsiți pe pagina de Facebook, sevasana.ro este pagina noastră web. Cel mai bine ar fi să dați un telefon înainte. Acum, toamnă, iarnă, suntem mai multe în laborator, dar de regulă, din primăvară până spre toamnă, suntem plecați. După iarbă. După plante. După iarbă. Nu după iarbă. Nu după plante. Pe pagina de Facebook găsiți acolo și informații și pe pagina web și la telefon. Cred că dacă dați pe Google Ioana Vajvari telefon, mă apare, că mi apare de pe vreme când lucream cu spitalul din Ungaria și sunt acolo. Cine vrea și eu să vă mai găsim la Târgul de Crăciun. Și mă găsiți la Târgul de Crăciun și voi merge la Carei peste 2 săptămâni. Sunt aici. Deci o găsim pe Ioana. Da. Știm, cine este interesat știe. Scrie Ioana Vajvari pe Google, imposibil să o ratezi. Da.
dragă Ioana. Ai clienți fideli, bănesc, nu? Da, am clienți fideli. Contează. Și le mulțumesc foarte mult că au încredere în produse și vă spun, cel mai apreciat produs este acesta, uleiul de oregano sălbatic. De multe ori rămân fără stoc, pentru că, așa cum v-am spus, câteva sticluțe pot să fac pe zi și nu sunt dispusă să mă schimb mecanismul de obținere. Nu vreau să presez sămânța mai repede de 24 de ore, pentru că nu vreau să umblu la calitate. Prefer cantitate micuță, dar de o calitate superioară. Și 24 de ore nu am cum să le comprim în 12, ca să pot să fac mai repede mai multe sticluțe. Așa că dacă aveți nevoie de oregano, puteți să vă abonați, că nu am o cantitate foarte multă. Da. Da, o să iau un A4 și o să-l bag într-un plic, o să scriu 2-3 propoziții și o să-l deschidă peste 20 de ani. Tot la noi la matinale. Fac pariu că la bătrânețe scrie o carte. Ah, poate mai repede. Mai repede. A zis că face parte dintr-o carte, deci... Face oricum... parte? Da. Da, fac parte dintr-o carte, dar voi scrie o carte. Și știu că voi scrie o carte deja de foarte mulți ani. Am găsit și subiectul. Deja? Da, de subiect, nu, e secret. Da, subiectul, ne interesează. Ei, și tu, păi după aceea ce mai vrem la următorul? Nu, dar ce, un subiect. E legat de plante, de subconștient, de... Îți spune, îmi place la puiul să te interogheze. Bun. Nici una, nici alta. Am uitat că am fost colegi de presă și înțeleg toate întrebările astea. Și nu cade în capcana ta ca mine câteodată. Nu, dar un subiect a unei cărți, dacă îl anunți, e mai incitant să-l citești, păi, poate te intereseze. Acum depinde cât de pregătiți suntem pentru subiectul ăsta, dar spun doar atât, vieții anterioare. Da, am înțeles, ok. Am înțeles. Da, noi suntem obișnuiți. Da, da. Da, mai e o zi. Da. Da, cred că va fi de impact, nu? Așa te aștepți la... Da, da. Te aștepți. Cred că da. Experiența ta din mai multe vieți. Care spune cuvântul puiu chiar și astăzi. Astea sunt cărți foarte interesante, adică le-aș citi cu plăcere, sincer. Pot să-ți recomand câteva titluri de cărți, deja există. Bine, gata, hai că vă vorbim în pauză. Astăzi am vorbit mai mult decât trebuie, așa ai? Da. Da, iartă-mă. Și am văzut că vine, Ioana, și vorbesc eu cu ea. Iartă-mă. Puiu mă. Iartă-mă. Noi bai, că mi-au revanșa mâine. Mâine, da, mâine te las să vorbești. Nu, îl lăsăm pe Ciobi mâine, da, mai mult. Dragi telespectatori, ne vedem imediat după pauză. Aceasta a fost Ioana Vașvari. O vedeți pe pagina de la Seva Sana și pe pagina de Facebook Ioana Vașvari. Și acolo o să găsiți mai multe informații despre ceea ce face ea și cu ce vă poate ajuta. Mulțumesc frumos pentru invitație, m-am simțit foarte bine. Și noi, și noi. Ne vedem după publicitate. O să mai vii, probabil. Stimați pacienți, AquaMedica vine cu o veste extraordinară. Vă informăm că acum puteți beneficia de consultații gratuite pe baza biletului de trimitere de la medicul de familie. Pentru mai multe informații și programări, vă rugăm să ne contactați la numărul de telefon 0748 057 781. S-a redeschis restaurantul preferat de mulți sătmăreni chiar în centrul orașului. Restaurantul unic vă așteaptă zilnic cu preparate proaspete, pregătite cu mare măiestrie, de bucătari pricepuți, clienții fiind serviți cu promptitudine de un personal amabil. La noi găsești mâncăruri românești, dar și preparate din alte colțuri ale lumii. De asemenea, vă servim zilnic cu meniul zilei, la prețuri ce sfidează concurența. Organizăm evenimente importante din viața dumneavoastră, precum botezuri, zi de naștere, stări civile, până la o capacitate maximă de 45 de persoane. Angajăm bucătar, ajutor bucătar și barman. Ne găsești pe strada Parângului numărul 2, informații la numărul de telefon 0723 694 525.
spălătoria de covoare Pavimentii, cu experiență în domeniu de peste 15 ani, elimină orice tip de pete, mirosuri, microbi și acarieni. Curățăm cu echipamente profesionale și detergenți ecologici. Spălătoria Pavimentii, ridicare și livrare gratuită. Azi preluăm, mâine livrăm. Varga 4 SRL este o afacere familială, fiind unul dintre cei mai importanți jucători ce activează pe piața producătorilor din domeniul panificației din nord-vestul României din anul 1994. Cei peste 180 de angajați lucrează cu făină de la moara proprie, provenită din grâul din regiune. Sediu și brutăria principală se află în Carei. De asemenea, Varga 4 SRL are brutării în Ciumești, Livada și Cluj-Napoca. Cu cele patru puncte de producție se acoperă zonele de distribuție din județele Satu Mare, Maramureș, Sălaj, Bihor, Cluj și 2 județe din Ungaria. Flota de 35 de mașini livrează zilnic produse proaspete la peste 750 de clienți. Deoarece clienții sunt foarte mulțumiți, în viitorul apropiat se va investi în locații noi, moderne, produse și mai diversificate, precum și în utilaje noi. Varga 4, produse de patiserie proaspete, coapte, pâine călduță feliată pe loc, sandwich-uri făcute în locații, cafea bună, atmosferă caldă și plăcută. Te așteptăm și pe tine să ne vizitezi! I-am pus la Matei și zic, mami, da. Suntem în direct, da, n-am știut când ieșim, n-am știut când intrăm, ce să facem? Ioana aici ne-a emoționat pe toți, uite, puiul a devenit nostalgic, cum spunea, că nu simte nicio secundă că au trecut atâția ani de când nu s-a văzut cu Ioana și că în continuare sunt pe același vibe. Da, corect, așa este. Deci, da, că ați avut o discuție așa de tip ping-pong foarte faină, eu am fost în plus, am crezut că tot o să fii în plus, astăzi am fost eu. Așa se pare că eu am fost în plus. Da, și a fost o discuție interesantă, nu numai pentru noi, cred că și pentru cei care ne-au privit astăzi, în această dimineață, a fost o discuție care poate i-a pus pe mulți pe gânduri atunci când vorbim de tratarea copiilor, cum îi tratăm emoțional și cu, nu cu medicamente, ci cu alte metode care sunt mai recomandate, să spunem așa, totuși în zilele noastre când chimicalele au pus stăpânire chiar și pe medicamente. Da, eu nu vreau să o lungesc foarte mult, că nu sunt obișnuit să vorbesc foarte mult, cel puțin la această emisiune. Da, ai vorbit astăzi, puiul dragă, și ai fost profund. Suntem presați de timp și trebuie să vorbim neapărat despre vreme. Eu v-am avertizat, dragi prieteni, încă de zilele trecute că astăzi, mâine și sâmbătă va ploua, s-a întâmplat acest lucru. Cert este că temperatura a mai crescut, avem 17-18 grade în termometre, însă ploile nu o să ne dea pace în aceste zile. Avem timp doar pentru un horoscop așa rapid și rapid? După care, da, un horoscop. Bun, hai că încep. Uite, pentru berbec, sănătatea este vulnerabilă și ar fi bine să te ocupi mai mult de treburi ușoare și de rutină.
de cât posibil evită consultațiile și analizele medicale pentru că riscul apariției erorilor este mare. În a doua parte a zilei te vei simți mai bine. Sper. Taur. Se conturează multă forfotă la serviciu. Minunat este că primești ajutoare considerabile din partea șefilor, dar colegii s-ar putea să te obstrucționeze în diverse feluri, de aceea fii prudentă, Cătălina dragă. Totuși, cu răbdare și discernământ vei rezolva totul cu bine. Îngrijește-ți atent sănătatea, pentru că există niscai neplăceri vechi. Gemeni, este o zi în care te poți ocupa pe îndelete de activitățile dragi sufletului tău. Capacitatea ta de creație este mare și astfel, din mâinile tale ar putea ieși adevărate opere de artă. Rac. Sculptor. Da. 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 Segmentul domestic este tema importantă a zilei. Pe de o parte, membrii familiei au nevoie de sprijinul tău moral și material, însă, pe de altă parte, vei fi nevoit să rezolvi și treburile casei rămase restante. Leu. Sunt momente favorabile pentru activități intelectuale și pentru a dialoga pe îndelete cu persoanele din anturajul apropiat. Pe de altă parte, călătoriile pe distanță scurtă pot fi frecvente. Fecioară. Dialoguri... Chubby. Ție. Dialogurile roiesc în jurul banilor pe tot parcursul zilei. Ia uite cum vin banii la Chubby. Îți vin bani, cadouri sau favoruri. Fie din segmentul profesional în care activezi, fie cineva drag te ajută din senin în aparență. Stările tale de spirit sunt schimbătoare. Ai chef să te ocupi de mai multe treburi în același timp, însă nu se recomandă. Orientează-te spre priorități, dar spre cele ușoare. Scorpion. Da, să rog un prim pe domnul Toși. Uai, de ce? Că dacă avem cameră pentru tine de prim plan, măcar să-l și folosească așa, prim plan, mă rog, da. Mulțumesc, deci, Chubby. De mâine, Chubby, de mâine, te rog prim planul să fie întotdeauna numai pe domnul Puiu. Te rog. Nu de mâine, mâine, pe mine, prim plan. Păi e sinucidere curată. Te pun aici în mijloc. Mâine, prim plan, pe mine, mâine. Pe tine. Mâine e vineri. Știu, de-aia zic, cum să fie prim pe tine în prim plan. Mâine pe mine. Păi să te pune pe tine în prim plan. Mâine să... punem pe Chubby în prim plan. Chubby nu vine mâine dimineața la emisiune dacă îl mai necăjești. Da. Scorpion. Este o zi în care este bine să te ocupi de treburi ușoare pentru că sănătatea este vulnerabilă. Evită spațiile aglomerate în discuțiile de anvergură cu multe lume și luarea deciziilor. Săgetător, veștile despre mersul lucrurilor în domeniul profesional în care activezi te pot pune pe gânduri. În a doua parte a zilei, un prieten sau o persoană care undeva cândva te-a sprijinit bine în activitățile tale profesionale îți va oferi explicațiile în sfaturi deosebite. Capricorn, dacă în prima parte a zilei ai preocupări filozofice, spre prânz vei fi nevoit să te ocupi de activitățile de rutină de la locul de muncă. Totuși, cu puțin efort, ai putea îmbina utilul cu plăcutul, Dariana, dragă. Și acum la șeful mare aici, la Puiu. Vărsător. În prima parte a zilei este bine să te ocupi de achitarea facturilor sau altor tip de datorii. De asemenea, verifică-ți atent bugetul și documentele care atestă că ai făcut diverse plăți. Na? Asta nu se întâmplă. Pești. Dialogurile cu prietenii îți pot oferi informații deosebite legate de relațiile tale parteneriale. Însă ascultă ce îți spun și ceilalți și evită să emiți judecăți pripite. Cam asta a fost, cam încheiat cu... Cei care sărbătoresc astăzi ziua onomastică sau... Da, păi ai uitat să spui cine își sărbătorește. Da, la mulți ani, domnule Adrian Ștef. La mulți ani, șeful, te așteptăm măcar să dai de băut. Da, sunteți tot timpul pe drumuri, măcar știu dacă ne priviți acum, să știți că noi vă transmitem la mulți ani. Deci în caz că n-ați văzut primul mesaj al lui Puiu, să știți că în continuare noi vă transmitem la mulți ani. Corect. Bun, și acum urmează să anunțăm invitatul de mâine, nu? Pe final, da, să mă ridic în picioare. Așa, să, totuși, pentru un semn de respect, da. Invitatul de mâine, cineva. Invitata de mâine. Cine este mâine? Că, indiferent, trebuie să-l invitata respectăm. Invitata de mâine. Da. Invitatul de mâine, deci, este... dragi telespectatori, mâine să avem... Să nu mă pun aici în cadru cu tine, da. Dai laptopul pe jos. Da, te rog, deci, să anunț invitata tu. De mâine, da? Pentru că deja ai mai nu invitata răstorit. Invitata pe mâine. Invitată. Ok, cine va fi? Invitată. Tu ești cu invitații, da. Mâine, da. Cine? Mâine dimineață o să avem alături de noi pe doamna doctor veterinară Elena Bonia, colega noastră de la emisiunea dedicată 4P-delor. Da, da, așadar, da, da, clar, nu e doar e și colega noastră, nu e doar invitată, cu siguranță se va simți ca și acasă. Și voi, colegi, să aveți grijă să o faceți să se simtă ca și acasă. O așteptăm, da? Mâine cu flori. Pentru că deci, vom aborda Elena, diverse te așteptăm teme. Mâine cu flori, te așteptăm, să știi.
Deci mâine Elena, dragă, băieții, da, deja de 3 zile numai cu tine îmi spun când vine Elena, când vine Elena. Așteptăm. Așa că te așteptăm, da? Și pe o voi să fie bătaie mare cine o, să le, cine o să-i dea florile aici între băieți, dar o să găsim noi pe cineva. Până la urmă. Deci ați auzit, Cătălina și Dariana, deci nouă nu ne-au adus ăștia în veci flori. Ați auzit? Da, nu aștept flori de la bărbați. Da, bun răspunsul lui Dariana. Dariana a spus că nu așteaptă flori de la bărbați. Lasă, Dariana, că ți-aduc eu flori, nu-i problemă. Dragi prieteni, acesta a fost matinalul de astăzi. Da. Nu uitați pe Ioana Vajvari, o găsiți pe pagina ei de Facebook, Sebasana și Ioana Vajvari. Pui, arată și cearurile când ne-a dus aici, abia aștept să mergem să ne facem un ceai. Doamne, și cu miroase aici, la noi în studio, nu vă puteți da seama. N-am vrut să spun. Uitați ce frumos, lasă-mă să arăt ce frumos sunt în pachetare. Poți să dau un prim, poți să mărești pe mine? Uite ce frumoasă e eticheta. Nu poate, cea bine, numai dacă vine aici. Stai să mă duc eu, aproape de cameră. Mă duc aproape. Da, cu miroase, muguri de braț, salvie, roiniță și cimbru. Gata. Bun. Deci, dragi telespectatori... Numai o secundă, că vreau să arăt. Pentru bărbați a se consuma după ora 20. Da. Ce e adus, fată? Deci, după ora 20 se consumă ceaiul acesta. Uitați. E ok? La focus. La focus, da. A, deci vedeți, acum nu vor să dea focus unde trebuie. Da, numai o secundă. Să vedem. Scrie ora 20 și scrie de ceva de bărbați. Da. Uite, deci acum compoziție, mărț, cortișoar... A, n-ai văzut bine, ți-ai tot ochelarii acasă. Ți-ai tot ochelarii acasă, dar puiul poți să-l bei, că cine știe ce performanțe? Na, n-ai de unde să știi. Nu, ne spui aici, mâine. Nu, scrie altceva. Am văzut copii, da, și m-am gândit la altceva. Scrie te-ai gândit cum să faci copii, nu? Da, da, m-am gândit. Nu e nimic. Altceva, bun, ok. Doamne. Mulțumim, Ioana, mulțumim. Da, Ioana, dragă, îți mulțumim. Dragi respectatori, aceasta a fost emisiunea de astăzi. Ne revedem mâine. Sperăm să intrăm în direct la 8 și 11. Sperăm. Până mâine, numai bine. Bune, da. Ce mai vrei să vorbești?